Salutare lume, eu sunt Alex și bine v-am găsit la o nouă serie de pe canal normal, că de unde să fie. Aolo, deci încep atâtea serii și nu termin nici una. Dar pe asta o să terminăm, o să vedeți voi. Deci, după cum ați văzut și în titlu, vreau să fac o serie probabil pe care ați văzut-o și la alți youtuberi din străinătate, Road to FIFA Champion. Momentan, din sezon mai sunt 59 de zile, deci avem timp destul, iar eu am 740k de fani. În acest episod aș vrea să fac 1.000.000 de fani și da, dacă vă place seria, nu uitați să apăsați și voi butonul de like și apasă cel de subscribe dacă nu ai făcut-o încă și hai să trecem la partea de gameplay, adică o să joc meciurile până fac 1.000.000 de... Doamne, fac 1.000.000 de fani și unele o să le filmez și o să vedeți și voi cum joc și ne vedem când am făcut 1.000.000 de fani. Ameno. Am ajuns în sfârșit la 1.000.000 de fani și da, cam atât a fost cu acest episod, primul din seria noastră de Road to FIFA Champion. V-aș ruga să apăsați pe butonul de like, mă ajută foarte mult și puteți să-mi spuneți în comentarii ce părere aveți despre această serie și despre acest format al clipului cu introducere și final, cu spus vorbitul meu și cuprinsul, cum ar fi să zicem, gameplay. Deci eu am fost Alex și până data viitoare, numai bine!